contribuție majoră la dezvoltarea economică a județului și îmbunătățirea calității vieții cetățenilor săi. A doua sărbătoare, împlinirea a 20 de ani de ediții de top județean al firmelor. 20 de ediții de evidențiere și de promovare a performanțelor întreprinzătorilor. Credeți-mă că sunt la fel de pragmatic ca și dumneavoastră. De aceea, discursul meu va fi unul extrem de scurt. Vreau să vă mulțumesc din partea primarului Romeo Stavrache, a primăriei Bacău, a Consiliului Local și a mea în calitate de viceprimar, pentru faptul că existați și pentru faptul că rezistați în vremurile astea grele. Țin să vă anunț că suntem extrem, noi cei din primăria Bacău, extrem de conștienți de faptul că, fără eforturile dumneavoastră concentrate și de a face tot posibilul ca firmele noastre să prospere și să meargă bine, primăria Bacău și, de altfel, orice administrație publică, că ea locală, centrală, nu mai contează, toate astea nu pot funcționa fără efortul dumneavoastră. Și am avut vreo 117 fabrici construite de la Lacul Roșu și până la Mărășești. Acum trăim din amintiri, ne uităm cu plăcere la dumneavoastră, apreciem foarte mult rezultatele pe care le obțineți în condiții foarte grele și aș vrea să vă spun că ceva trebuie schimbat în mentalitate și în comportamentul oamenilor de afaceri, în special a conducătorilor de firme. Primul lucru e să creadă în ei și mai puțin în cei de la centru. Că va veni vremea, odată și odată, poate îi trăi și eu până atunci, să-i văd pe cei de la centru că nu se mai amestecă în treburile firmelor, ci doar o legislație prin care voit din partea noastră, a oamenilor de afaceri, o să contribuim la întreținerea țării. Să aveți încredere în dumneavoastră, să dispară termenul de țeapă, dacă unui om de afaceri, chiar la guvern, nu trebuie. Trebuie să vă bazați pe forțe proprii.